poeții în cuvinte. Nu te-au cântat femeile nici când. Te port mereu în gândul meu fierbinte și vreau să-ți spun că tu ești cel mai dulce pe pământ. Eu m-am născut ca să te știu pe tine, bărbatul meu cel mai dorit bărbat. Femeie sunt și spun că-mi este bine când ești alături cu brațul de bărbat atât de cald. Ne leagă cerul și pământul. Domnul Gheorghe, bună seara! Suntem de la compania Surprize de Vis și cu această frumoasă sărbătoare, ziua de naștere, avem o surpriză pentru dumneavoastră. Așa, buchetul de flori. Așa, un tort. Poate vă ajută cineva cu șampanie. Așa, și un coș cu fructe. Dar vreau să vă întreb cum credeți de la cine este surpriza? Avem pentru dumneavoastră și o felicitare și vedem și cine v-a transmis încă surpriza. La mulți ani, scumpul meu soț, astăzi mai adaugi o floare în buchetul vieții. Îți doresc din suflet să ai parte de sănătate și fericire, să treci cu ușurință de toate greutățile și să nu fii trist niciodată. Sunt fericită să te numesc soțul meu și tatăl copiilor noștri. Vreau să-ți spun că te iubesc și visul meu cel mare e să trăiesc alături de tine și de familia noastră. Îți doresc să atingi succesul în ceea ce ți-ai propus, să fii puternic, bun și curajos. Nu-mi imaginez o zi să trăiesc fără căldura ta și îmbrățișarea ta. Tu ești fericirea mea și sprijinul meu, speranța mea, fie ca viața să-ți fie plină de culori și emoții de neuitat. Focul iubirii noastre să ardă mereu și sentimentele să devină tot mai puternice. Fie ca în casa noastră să fie mereu bunăstare, fericire, succes și dragoste. Îți doresc să te bucuri de viață, să-mi dăruiești întotdeauna zâmbetul tău și dragostea ta. La mulți ani, cu drag din partea soției și a copiilor, să știi că te iubim mult, dar la această felicitare se alătură și socrii Valentina și Vasile. O să-i doresc mult sănătate, chiar și bucură în viață, să aibă mereu gânduri bune. Drag, ne leagă stelele și dorul, ne leagă tot ce este sfânt. Bărbatul, ce credem într-un jurământ.